Hai. Așa. Trebuie să mă dau aici, că poate soarele. Hai, Matei, vino aici. Să nu vină Matei, Hai, tata. Șur să nu cadă. bine? Da? Uite, le aleagă. Uite, le aleagă telefon. Uite ce să le aleagă. Uite-te. A, să risești pe aici, la sablă, așa. Hei, Matei. Unde e? E după barac acolo, uite-l. Ia să fac. Nu voia să nu. Păi ce cauți, mă, acolo? Domnule, hai vino cu a. Ia șapca, unde e șapca? Bine? Ia șapca, tati. Uite. Aoleu, ce făcuși pe tine? Încă o dată și gata, să nu vină copilul cu a. Și așa, ține, că lasă băgă din el. Vezi, vezi, vezi. Gata, oprește tu. Oprește tu. Ups.